Bine ați venit, dragilor din Zodia Leu, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada cuprinsă între 13 și 19 iulie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus, sau poate ascendentul în Zodia Leu, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, încă de la început vreau să le mulțumesc din suflet pentru avalanșa de gânduri bune, de comentarii frumoase, de like-uri, de gesturi de apreciere. Vreau să vă mulțumesc tuturor pentru această enormă susținere și toate aceste lucruri bune care vin din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, dragilor, haideți să vedem ce este important de știut pentru voi în această săptămână 13-19 iulie. Ce trebuie, dragii mei din Leu, să știe? Interesant. Haideți să vedem ce cărți mai ies. Mulți se vor îndrăgosti, se pare. Încă o carte, te rog, pentru dragii mei din Leu. Bun, ce avem noi aici? Avem o energie, un câmp energetic. Se pare că este un moment tare bun pentru voi să vă curățați această aură. Energia voastră cu ajutorul naturii, poate al mării, poate al râurilor. În general, cam tot ce are legătură cu apa în această săptămână. Chiar o să vă facă bine nu numai din punct de vedere energetic, vă poate face bine chiar și din punct de vedere al sănătății fizice. De asemenea, mai avem aici o energie care îmi spune că vă veți îndrăgosti. Foarte interesant, poate să fie ceva la propriu, chiar să vă îndrăgostiți, de ce nu, e ceva frumos, dar așa, per general, ne vorbește de iubirea față de tot. De toți și de tot, de natură, de persoane, de animale, de voi, să vă iubiți pe voi, să simțiți unii dintre voi poate o atracție așa neobișnuită față de cineva sau ceva, nu știu, o întâlnire, se anunță pentru unii dintre voi și un nou început, mai ales pe partea asta a dragostei, a sentimentelor. Dacă nu, și chiar și pentru cei aflați într-o pereche, se pare că e o săptămână în care comunicarea dintre voi e mult mai bună, mult mai puternică, da? Această dorință de a dialoga cu celălalt, de a te simți iubit, de a oferi iubire la rândul tău. Se vede foarte mult conexiunea cu natura în această săptămână. Nu știu dacă unii dintre voi veți pleca poate în concedii, dacă nu, veți simți nevoia asta de a ieși poate din cotidianul ăsta, din toată euforia asta și din toată nebunia asta în care ne aflăm până la urmă cu toții, indiferent în ce țară suntem. De asemenea, de ce? Pentru că e nevoie de gândire, e nevoie de liniște, e nevoie ca voi să contemplați poate mult mai bine, mult mai profund lucruri și situații din viața voastră, indiferent că e pe plan profesional, material, relațional. Avem aceste reflexii care ne vorbesc despre faptul că e un moment tare bun ca voi să observați ce aveți în jurul vostru, să mențineți un echilibru, da? Pe de altă parte, dacă aveți de luat decizii sau mai ales în situații importante sau vreți să treceți la acțiune, este foarte benefic ca voi, înainte de a lua această decizie, înainte de a face această alegere, înainte de a acționa, să încercați să vă conectați cu acest element atât de important vieții până la urmă, care este apa, și să observați mult mai bine ce este în jurul vostru,
să analizați, să reflectați mult mai bine lucrurile înainte de orice acțiune, înainte de orice decizie. Haideți să vedem acum și ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Leu în perioada 13-19 iulie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Așa a vrut, așa-l las. Bun. Și avem împărăteasa, avem roata destinului, un 8 de monede și un 7 de spade. Haideți să le și clarificăm. Să știți lucruri importante, atât pe plan profesional sau material. Clarificăm pentru dragii mei din Leu, perioada 13-19 iulie, împărăteasa, te rog. Clarificăm împărăteasa. Clarificăm roata destinului. Clarificăm 8 de monede. Clarificăm 8 de monede, te rog. Clarificăm 7 de spade. Ia să vedem la cei singuri. 7 de spade. Foarte interesant aici, să știți. Nu știu dacă Zodia Taur vă spune ceva. Clarificăm 7 de spade, te rog. Să vedem ce cu el aici. Clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Haideți să începem cu începutul și începem cu partea profesională. Avem împărăteasa. Împărăteasa, să știți că vine după o perioadă, avem aici spânzuratul, vine după o perioadă în care voi ați fost, sau v-ați simțit cel puțin un pic blocați. Aș zice că ați avut uneori nevoie să simțeați să faceți o pauză, să nu mai continuați ceva, un proiect, un plan. De ce? Pentru că simțeați voi că o anumită situație legată de muncă, o anumită problemă, trebuie privită cumva dintr-o perspectivă diferită. V-ați dat seama că în loc să forțați lucrurile, poate e mai bine să analizați situația din alt unghi. Așa că probabil că ați avut o perioadă în care lucrurile din punctul ăsta de vedere profesional nu prea au avansat, sau dacă au avansat nu foarte rapid. Posibil să fi trecut o vreme destul de lungă în așteptarea unei aprobări, a unui răspuns important pentru voi. De moment, asta v-a făcut să fiți un pic ezitanți, dar avem împărăteasa. Împărăteasa care îmi vorbește de anumite lucruri care aduc valoare, care vă ajută. Și nu doar pe voi, ci chiar poate și pe alții de pe lângă voi. E posibil în această perioadă să fie, cum să zic eu, să vă planificați munca în așa fel încât să fie mult mai eficientă, mult mai bună pe termen lung. Nu veți mai fi haotici, asta cu siguranță. Veți încerca să vă stabiliți niște pași foarte clari, mai ales dacă aveți un anumit plan în gând. Se pare că veți avea și un pic de sprijin, aș spune, din partea poate a colegilor, din partea poate a unei energii cu autoritate, cu funcție bună, care chiar vă poate ajuta și în felul acesta voi ieșiți din această stare de stagnare, din această stare care durează de ceva vreme.
Dar asta să știți că, cum să zic eu, v-am mai spus, nu știu dacă Zodia Taur vă spune ceva. E posibil ca voi, dat fiind că avem și un Venus aici, e posibil ca voi chiar să primiți, să simțiți că sunteți recompensați. Să simțiți că sunteți aproape de o reușită din punct de vedere profesional. Cu sau fără ajutorul unei energii, pentru că e posibil ca unei dintre voi să aveți ascendent în Taur. Și atunci cu atât mai mult vă dați seama de calitățile voastre, de abilitățile voastre și le veți exploata la maxim, în așa fel încât din punct de vedere profesional să vă cam iasă lucrurile. Ei, aici pe partea banilor. Pe partea banilor, nu știu dacă zodii de apă au legătură cu situații financiare, Rac, Pești sau Scorpion, dar avem roata destinului. Dacă până acum ați, nu știu, poate nu ați dat o importanță, poate nu neapărat, nu prea ați dat importanță unei anumite situații financiare sau unei anumite sume de bani sau banilor în general, eu aș zice că cu ceva timp în urmă, cred că vis-a-vis de bani ați avut un soi de ușoară imaturitate. De ce spun acest lucru? Poate că ați fost prea naiv. Poate că ați crezut în niște promisiuni care se vedeau poate cu ochiul liber, dacă v-ați fi uitat mai atent, erau destul de nerealiste. Sau pur și simplu ați cam cheltuit impulsiv pe lucruri care v-au adus o plăcere imediată și cumva parcă nu v-ați gândit așa de tare la ziua de mâine. Lucrurile astea se vor schimba. Se vor schimba de ce avem roata destinului. E timpul să treceți la un alt nivel, e timpul să treceți la un alt capitol. Roata destinului pe partea banilor, să știți că îmi spune mult despre faptul că poate veni o șansă total neașteptată, o colaborare, că e nouă, că e ofertă de muncă mai bună, care îți aduce niște bani mai buni, că vei profita tu de anumite momente bune pentru a pune niște bani deoparte, să faci poate anumite economii, posibil chiar să-ți mai crească un picuț veniturile, da? Puteți avea câștiguri de bani din situații care pur și simplu apar brusc, că vindeți ceva, că e un bun al vostru, că e poate un proiect foarte rapid care vine și la care sunteți voi plătiți destul de bine. Dar cumva nu vine întâmplător. Roata destinului niciodată nu vine întâmplător. Vine pentru că voi, cum am mai spus, ați fost probabil o perioadă de timp în această capcană. Da? În această capcană în care ați crezut poate ceea ce vi s-a spus, ați fost destul de naiv, să spunem așa. Dar lucrurile se vor schimba. Acum contează și ce faceți, pentru că roata destinului când vine, vine ca să încerce să te pună pe direcția cea bună. Pe partea relației avem un 8 de monede care vine de la, după o perioadă cu turn și un paj de cupe, dragii mei. La voi, cei care vă aflați într-un cuplu, e posibil să fie avut o perioadă în care ați tot amânat anumite lucruri în viața voastră de cuplu, că sunt discuții, că sunt nemulțumiri, că ceva s-a întâmplat. Toate aceste lucruri e posibil să fi dus la acest turn. Să fi dus la o trezire atât de bruscă și atât de transformatoare și atât de pe nepregătite, încât în acest moment, cu optul ăsta de monede, aș spune că sunteți într-o fază de construcție.
Sunteți într-o fază în care v-ați dat seama că susținerea reciprocă și e o îmbunătățire foarte mare în ceea ce privește relația voastră. Se pare că, indiferent ce ați fi amânat voi în incinta relației voastre, la un moment dat asta s-a strâns și bum, a explodat. Dar, așa cum de multe ori vă spun, nu tot ceea ce percepem a fi foarte negativ sau foarte dureros sau destul de exagerat, pentru că fiecare percepem diferit cât de dureros e, totuși pe voi v-a trezit. Pe voi, pe perechile voastre, a fost ca o trezire. Ce facem? Și se începe o reconstrucție a relației. Începeți să vă dați seama că fără fără efort reciproc din partea ambilor, numai așa, efortul ăsta împreună vă poate ajuta să construiți ceva. Nu știu, poate v-ați gândit la o casă, poate v-ați gândit să faceți o familie, să aveți poate un copil, nu știu, sau poate pur și simplu lucrați la relația voastră și încercați să o îmbunătățiți. Iar asta aduce susținere reciprocă. Eu zic că nu este un lucru rău. Poate, de ce nu, de aici apare și a doua îndrăgostire, ca să zicem așa. Așa că nu este rău deloc. Pentru cei care sunteți singurei, la voi avem un 7 de spade, de unde vine de la un 5 de spade. Dragii mei, nu știu care este treaba cu voi. Voi e posibil să fi avut acum ceva, nu de mult, un conflict în care v-ați dat seama că a existat necinste, că a existat cineva în viața voastră care, nu știu, sau o situație conflictuală, să spunem așa, care v-a cam provocat. Dar n-a fost întâmplător. V-a provocat ca voi să puteți vedea un adevăr. Ca voi să vă dați seama, să învățați o lecție. Tind să cred că e vorba de un eșec amoros aici. Ideea este alta, că de aici a plecat acest 7 de spade. Iar asta mi indică o situație în care voi trebuie să fiți atenți la un anumit personaj. Mai ales dacă simțiți că nu vedeți, deja vi s-a arătat că sunt lucruri necinstite, că sunt lucruri care nu vi s-au spus, pe care nu le-ați știut. A ieșit aici un adevăr. Nu știu care dintre voi a câștigat în acest conflict sau cine se simte câștigat. Cert este că în acest moment voi, sau cel puțin în această săptămână, ar trebui să fiți mult mai atenți la o anumită energie, la o anumită persoană, la o anumită situație conflictuală și să, cum să spun eu, să reflectați așa cum bine vedem, pentru că nu se spune totul, nu vezi, încă nu ai aflat tot adevărul. Cineva nu este sincer cu voi, chiar dacă încearcă să se strecoare așa pe sub pielea voastră, totuși lucrurile nu sunt atât de clare și bine ar fi să nu vă formați așteptări nerealiste. Pentru că e ceva aici care, din păcate, nu este ceea ce pare. Așa că, pentru cei singuri, cărțile mie îmi transmit o atenționare. Ce mai avem aici? Surpriza săptămânii vine cu un 3 de monede. Un 3 de monede provenit dintr-un 4 de cupe. Dragilor, ați traversat probabil o perioadă destul de apatică. Lucrurile astea o să se cam termine. Nu știu, ori că ați stat voi mai singurei, ori că erați plictisiți de tot și de toate și nu mai vrea să știți de nimeni și de nimic. Ori poate chiar ați avut nevoie de o perioadă mai liniștită, mai retrasă, în care voi să analizați mult mai bine anumite situații din viața voastră.
În această săptămână, treiul ăsta de monede vine și spune gata, ajunge până aici, e nevoie de o muncă în echipă, e nevoie de colaborări, e nevoie de comunicare și cu alte persoane ca vouă să vă iasă un rezultat real vis-a-vis de ceva ce pe voi e de interesul vostru. Surpriza nu ne spune neapărat că e vorba neapărat de bani sau de muncă sau de dragoste. Treiul de monede îmi arată o posibilă colaborare care apare în această săptămână și care vă scoate din această stare de apatie. Este ceva ce vă interesează și pe voi. Da? Există un numitor comun în această propunere. Da? Doar că trebuie lucrat în echipă. Da? Nu se poate face nici respectiva persoană. Energie nu poate să o facă singur fără voi, dar nici voi nu puteți face fără acea persoană. Cumva e necesar acest lucru în echipă. Dar e bine că vă scoate din această stare. Haideți să vedem acum și care e mesajul pentru voi, dragii mei, din Leu. Săptămâna 13-19 iulie. Ia să vedem ce avem aici. Da, este cam așa stau lucrurile. Nu știu dacă 1, 4, 5 sau 14 vă spun ceva. Ce îmi spune mie acest mesaj? Că e posibil să apară un drum un pic mai dificil, așa că cere ajutor și învață, pentru că toți suntem conectați. De fapt, ce vrea să ne spună? Chiar și atunci când ți se pare că lucrurile poate nu merg în direcția în care vreți voi sau simțiți voi că nu vă ies. Probabil că această ofertă, exact tocmai de aceea v-am spus, e un numitor comun aici. Nu e doar interesul cuiva, e și interesul vostru aici. Tocmai de aceea, chiar dacă sunteți voi un pic așa mai demoralizați, nu ezitați poate să cereți un sprijin, să vreți să colaborați cu ceilalți, să vreți să învățați. Pentru că, cel puțin în această săptămână, se pare că acest lucru vă este benefic. Tind să cred că va fi o perioadă temporară, să știți. Va fi o perioadă temporară. Chiar dacă simțiți voi așa că parcă nu dați înainte. Bun, dragilor, cam aceasta este lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult că mi-ați fost alături și până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, desigur nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați ca pacea, credința, liniștea, iubirea să vă însoțească la fiecare pas.